Sunt Andrei și în video de azi vreau să-ți arăt o rețetă super simplă și sănătoasă. Multă lume se plânge că nu are timp de micul dejun, când asta ar trebui să fie o masă cel puțin la fel de importantă ca și celelalte. Nici eu nu reușeam să-mi aloc suficient timp după trezire, așa că luam un mic dejun pe fugă sau în cel mai rău caz cumpăram prostii în drum spre birou. Rețeta de azi este un shake sănătos care se prepară în 2-3 minute. Îl poți consuma imediat după sau îl poți lua la pachet. Primul ingredient pe care îl voi folosi este un iaurt grecesc. Am ales Oikos de la Danone pentru că, spre deosebire de celelalte iaurturi grecești, din comerț are cel mai ridicat conținut de proteine, până la de 3 ori față de iaurturile normale, de altfel. Se găsește la orice supermarket, un iaurt natural, foarte bun. Al doilea ingredient, boabe de soia crocante bio. Un produs foarte sănătos, un conținut din nou mare de proteine și de fibre alimentare, îl poți cumpăra de la orice magazin naturist sau de pe net. Apoi o să folosesc un amestec de 4 semințe crude de la Solaris, conține semințe de susan, in, dovleac și floarea soarelui. Are grăsimi bune, nesaturate, ideale pentru prima masă a zilei. Se găsește în hipermarketuri gen Kaufland sau Auchan. Ce urmează să mai adaug în shake sunt 3 tipuri de fructe puțin dulci. Eu nu sunt un mare adept al fructelor și dacă le consum, prefer să o fac dimineața. Am ales să folosesc un măr roșu, foarte bun, un kiwi și fructe de pădure congelate, pentru că cele proaspete le-a trecut sezonul. Bun. Acum, dacă ar fi să numesc un magazin unde poți găsi toate ingredientele de aici, ăsta ar fi Auchan. Trecem la modul de preparare și cantități. Ai nevoie de 2 iaurturi Danone Oikos, a câte 150 de grame fiecare, în total 300 de grame care se pun într-un blender. Model simplu. N-ai nevoie de nimic complicat sau foarte scump. Al meu nici măcar nu are borcan de sticlă, e din plastic, dar își face treaba cu brio de mai bine de un an jumate și a costat cam 60 de lei, cumpărat de la supermarket și fără să fie de o firmă de renume. Un alt lucru important pentru preparare e un cântar digital de bucătărie, din nou model simplu, fără pretenții, n-ai nevoie de un model pretențios, poți cumpăra unul ca al meu cu 25 de lei de la supermarket. Asigură-te însă că are funcția tare, care poate anula greutatea recipientului care conține ceea ce vrei să cântărești de fapt. Un cântar nu e foarte necesar dacă crezi că poți estima din nou cantitățile, însă eu ți-l recomand mai ales dacă vrei să ai controlul caloriilor la început până te obișnuiești cu cantitățile alimentelor pe care le consumi. Eu am pregătit deja ingredientele pe gramaje, așadar avem 300 de grame iaurt pe care îl punem în blender. Asigură-te că poți să pui tot conținutul din cutii înăuntru. Adăugăm 25 de grame de semințe de soia, de boabe, care înseamnă cam un pumn mic pentru cine nu are încă cântar. Apoi 25 de grame de semințe, asta înseamnă cam 2 linguri mari fără vârf, iarăși pentru cine vrea să estimeze din nou. – 25 de grame fructe de pădure, direct de la congelator, se pot pune fără probleme așa. 50 de grame de kiwi, aproape o bucată, 50 de grame de măr,
cam 4 feliuțe. Pentru o amestecare mai rapidă poți să pui inițial fructele și boabele și apoi iaurtul, după care pornești blenderul cam 1 minut. Da, am terminat și shake-ul, cam așa arată. E suficient pentru o cană mare, poți să îl consumi foarte, foarte ușor imediat după ce l-ai făcut sau poți să-l iei chiar la pachet. Ideea e foarte bună pentru dimineața, nimeni nu are timp dimineața, așa că dacă ești pe fugă e o variantă foarte, foarte simplă de preparat și de consumat și sănătoasă în același timp.